Pe el s-a schimbat radical de când băiețelul ei a venit pe lume. Pe data a trecut printr-o serie de transformări care au făcut-o să vadă viața cu alți ochi. So you can keep Momentul în care Milan Cristian a venit pe lume a fost cel mai frumos din viața Valentinei Pelinel, iar de atunci totul s-a schimbat la 180 de grade, pentru că vedeta a devenit mămică cu normă întreagă. După câteva luni de la venirea pe lume a micuțului Milan, frumoasa mămică s-a mutat în vila lui Cristi Borcea din Pipera. E frumos, n-am stat niciodată într-o casă atât de mare, dar pentru Milan cu atât mai mult e foarte bine și o să fie bine. Am mutat, cum era normal, în casa familiei iubitului meu. Și pe lângă faptul că s-a mutat în vila din Pipera, Valentina Pelinel s-a ocupat îndeaproape și de câteva afaceri de ale fostului acționar de la Dinamo. Eu mă implic atât cât îmi cere Cristi și unde pot să ajut, ajut. Și ce anume exact îți cere domnul Borcea? Păi depinde. Vedem, în funcție de situație. El este la curent întotdeauna cu tot ce se întâmplă. Normal, da. I se comunică, ne sfătuim atâta cât putem. So you can keep. După naștere, Valentina s-a transformat și din punct de vedere fizic. Vedeta s-a apucat serios de un program de fitness, care a ajutat-o să ajungă la formele de invidiat pe care le avea atunci când defila pe marile podiumuri ale lumii. Iar la scurt timp după venirea pe lume a lui Milan, Valentina arăta de milioane. Nici n-ai fi spus că tocmai a născut. Acum pentru mine fericirea era să fii iubit și să iubești. Evident, să fii iubit de persoana pe care o iubești. Însă acum mă pot considera cu adevărat împlinită, pentru că a venit Milan și a venit din iubire și atunci ce poți să-ți dorești mai mult? Cine are copii știe și înainte să am copii, într-adevăr, nici eu nu înțelegeam lucrurile astea și nu puteam să simt ceea ce simt acum. Speak și